Am revenit pe cea de-a doua parte a emisiunii și am să vă reamintesc că discutăm astăzi despre femei. Despre femeia care creează din iubire, despre femeia care poate fi oricând și cu ușurință transformată dintr-o locație într-alta și se adaptează cu foarte mare ușurință. Dacă pe prima parte am avut o invitată pe Mihaela Iacob și am vorbit despre eleganță, despre pălării, despre prezentarea unei colecții, ei bine, pe cea de-a doua parte o am alături de mine pe Andra Babor, care este membră JCI și vorbim despre evenimentul Femei de Afaceri cu Stil, un eveniment care a ajuns la noua ediție și care va fi organizat pe data de 8 decembrie. Bună, Andra, și bine ai venit! Bine v-am găsit și mă bucur să mă aflu și la voi în studio cu ocazia acestui eveniment, cu care deja cred că am obișnuit an de an toate doamnele din mediul ieșean și nu numai. Deci eu nu am cunoscut femeie căreia să nu-i povestesc de femei de afaceri cu stil și să nu știe cât de cât despre ce este vorba. Ca în fiecare an, noi reușim să strângem și să revenim cu nume de referință din domeniul antreprenoriatului feminin, nume care activează în diferite domenii de activitate, da, și am reușit să creionăm un meniu dinamic. Astfel au luat naștere femei de afaceri cu stil, femei cu personalități puternice, femei care pot fi oferite ca și exemplu, femei care au plecat de jos, care și-au creat un brand propriu. De aceea vom discuta și despre personal branding și despre dezvoltare personală și echilibru dintre viața personală și cea profesională, pentru că mulți dintre noi nu știm să gestionăm acest E greu echilibru. De delimitat, linia este cumva foarte fragilă între Așa viața este. Personală și viața profesională, dar ca femeie suntem, hai să spun, nu obligate, dar datoare să le îmbinăm, să le împletim cât mai frumos, cât mai armonios, așa că vrem, nu vrem, îmbinăm și viața personală și cea profesională și iată că, cu precădere în ultimii ani, femeile sunt din ce în ce mai active, femei de carieră și poate uneori să fie cumva și în detrimentul unei vieți personale, dar cred că ne place și nu ne plângem pentru asta. Ne place, avem stilul despre care vorbim noi. Ce înseamnă, hai să vedem un pic, ce înseamnă femei de afaceri cu stil? Când sună bine, stil, sună frumos, așa. Da, ne gândim la ceva foarte sofisticat, foarte pompos, foarte... Ei bine, cred că stilul vine din atitudine. În concepția noastră a celor din JCI am cunoscut oameni extraordinari cu atitudini extraordinare, pentru că frumusețea și stilul și autenticitatea vine din interiorul nostru. Cu siguranță. Și am cunoscut oameni din diverse domenii, din foarte multe domenii, oameni care aparent nu aveau nimic de oferit, dar dincolo de chestia asta, din atitudinea și prin felul de a fi și după cum i-am cunoscut noi pe ei, ne-am dat seama că stilul este de fapt atitudine și această atitudine te poate duce prin niște culmi foarte înalte până la urmă. Da, da, categoric. E o cheie, o rețetă a succesului garantată. De aceea domeniile în care, cum să spun, din care avem noi invitați și din domeniul fashion și din domeniul business. Hai să vedem pe cine avem anul ăsta. Dacă tot am început domeniul cu invitații, hai să vedem pe cine avem anul acesta. Deci, eu mărturisesc că am fost la edițiile precedente ale evenimentului și știu speakerii deci care au fost. Deci v-am obișnuit oarecum da, așa da. Cu... Sunt fericită să anunț că anul ăsta o vom avea pe Doranca Popenciu, care este o femeie cu personalitate self-made, un key speaker. Ea activează în domeniul IT, a pus bazele unui brand foarte renumit și a ajuns să dețină pioneratul. Bravo, în gadget-uri e... smart și în, așa, pe o piață din România. Și e un lucru frumos pentru o femeie să ajungi atât de departe, e foarte frumos. Și bineînțeles va veni să ne învețe ce înseamnă într-o lume de bărbați, deci preponderent bărbați, tu ca femeie să deții monopolul și să reușești totuși să conduci un brand destul de puternic. Și chiar despre asta vrem să știm și am invitat-o cu mare drag și suntem foarte încântați că a acceptat. Abia aștept invitația noastră. Da. Alături de noi va fi și Petronela Rotar.
care este la bază jurnalistă, este din Brașov și între timp s-a dedicat foarte mult scrisului. Mulți dintre noi o cunosc din online, mulți dintre noi i-au citit publicațiile, a publicat 5 cărți și ne invită să privim undeva din interiorul nostru. Este titlul ultimei sale publicații și cu această ocazie vom avea și o mini-lansare de carte în cadrul evenimentului. Petronela a avut o viață foarte zbuciumată și vine așa cu o poveste care eu cred că va avea impact asupra femeilor. Fiind un eveniment dedicat femeilor, când vii cu speakeri cu astfel de povești în spate, este clar că impactul este garantat. Exact. Pentru că trebuie să recunoaștem oricât de puternici am fi, că suntem femei de afaceri, că avem alte priorități care ne solicită foarte mult timpul, femeia rămâne o sensibilă până la final, poate fi influențată foarte ușor atunci când vii cu o poveste de felul acesta. Exact, și mai ales de la persoane care au trecut cu bine și au ajuns undeva foarte bine prin prisma unor experiențe. Sigur. Negative. Poate fi un impuls și pentru cei care vin, pentru că vrei, nu vrei, la un moment dat întâlnești tot felul de obstacole în carieră și mai ai tendința de a ceda uneori și de a rămâne dezamăgită. E bine, când te gândești la un astfel de om, impulsul vine vrând nevrând. Exact. Da, și te gândești că dacă altul a putut, sigur vei putea și eu. Și într-adevăr sunt povești care ne marchează și cred că povestea Petronele va fi una dintre ele, sunt convinsă. Cred că unul din rolurile evenimentelor de acest gen este tocmai pentru a motiva persoanele care vin la eveniment. Păi, femeie de afaceri cu stil nu vorbește numai despre business, vorbește și despre modul în care privim noi lucrurile din punct de vedere al dezvoltării personale. Și da, noi ne dezvoltăm personal prin astfel de evenimente și plecăm cu niște goluri pe care dorim să le umplem. În primul rând ca și informație. De aceea noi ne-am obișnuit publicul cu acest eveniment. Alte doamne devin foarte curioase și știu că pleacă de la noi cu un bagaj de informații bine pus la punct. Pentru că noi încercăm să oferim calitate prin informații și ele știu că în urma evenimentului vor dobândi ceva și vin mereu pentru că încercăm mereu să aducem noutate. Da, da. Și noutatea vine și cu Brândușa Bordeanu, care este un vechi prieten al JCI-ului. Ea, prin prisma meserie pe care o are de make-up artist, s-a dezvoltat ușor-ușor și anul acesta vine cu toată experiența ei din spate. Între timp și-am ființat și o academie de make-up și vreau neapărat și toți cei din JSI ne dorim ca ea să povestească care este viziunea clientelor, ce își doresc ele, ce pretenții au în materie de make-up, în materie de frumusețe. Care sunt greșelile, care sunt tendințele. Păi dacă nu știm noi femeile câte întrebări exact sunt în acest domeniu. Și în ultimul rând și legat de produse, pentru că produsele sunt foarte multe pe piață și așa doar creăm noi trenduri cu produse, da, cu da. Și Brândușa va veni să ne sprijine în sensul ăsta. Iar ea este un bun pedagog. Pe Brândușa am cunoscut-o și în alte evenimente și e un om care are talentul de a fi foarte explicit, ceea ce rare ori se întâmplă. Poți fi un foarte bun profesionist, dar să nu ai acest talent de a explica pe înțelesul celor care nu sunt la același nivel cu tine. Așa este. Ne-am încercat să aducem persoane care să aibă și un pic din skills-urile de mentor. Pentru că asta contează pentru a atrage oamenii și pentru ca exemplul lor să fie bine primit de public. Și o altă persoană care noi deja îl numim un personaj pentru că are un zâmbet care nu ai cum să nu râzi orice problemă ai avea, este Paul Pădurariu, care din nou un prieten foarte drag al nostru da. Și care o să ne vorbească despre fotografia business. El este fotograf de business și a colaborat și cu Brândușa pe mai multe proiecte, pe mai multe da, proiecte da, pentru că da. Ei până la urmă lucrează cu frumosul și cu arta și aceasta. Sunt oameni cunoscuți în branșă, nu? Da.
nu s-a auzit de ei de ieri de azi. Așa sunt este. Oameni cunoscuți. Și am spus că acest cocktail de informații va fi super binevenit, mai ales în domeniul de business, mai ales pentru doamnele din domeniul de business. Și va veni și el să ne explice cât de importantă este fotografia business, pentru ce o facem și cum ne ajută aceasta la portofoliu personal. Da. Da, și ca știre de ultimă oră, wow, așa, s-auzim. Aseară am fost anunțați că avem încă un speaker. Ce deci frumos. Va fi o ediție foarte, foarte bogată. Complexă, ca și informații, ca și personalități, și eu cred că va fi o energie incredibilă în sala aia. Pentru că, da, va fi o doamnă, o să rog telespectatorii să dea follow la pagina JCI Iași și Femei de Afaceri cu Stil 2018 și pagina noastră de Instagram și să vadă acolo despre al cincilea speaker. Hai să vedem măcar, spune-ne domeniul din care vine. Domeniul economic, educație financiară, și eleganță în dezbateri. Aș putea ghici din trei încercări, dar prefer să nu număriți. Eleganță în dezbateri și este o ea, pentru că, bineînțeles, vorbim despre femei. Și urmăriți mai multe pe pagină, că o să vedeți. Deci, telespectatorii care vor să afle mai multe informații găsesc pe pagina Femei de Afaceri cu Stil 2018. Sigur. E important. Bun, hai să povestim puțin. E pe 8 decembrie, începe la ora 9. Începe la ora 9 și se desfășoară până la ora 16. O, deci o zi întreagă de informații. O zi întreagă de socializare, de relaxare. Cu asta, de fapt, și trebuia să încep, dar dacă tot am ajuns la socializare și relaxare, evenimentul de anul ăsta vine cu o noutate destul de mare. În ce sens? Noi am preluat conceptul dintr-un alt eveniment pe care îl organizăm separat. Și anume o să începem evenimentul cu o sesiune de business networking. Ce înseamnă asta? O sesiune 1-1, astfel încât toate participantele noastre din sală să se cunoască într-un interval de un minut. Astfel și facă schimb de cărți de vizită. Da. Și în minutul acela aflăm un nume, aflăm un domeniu de activitate, după care continuăm circuitul până terminăm și epuizăm toate persoanele din sală. Astfel încât după ce se termină acest speed dating, ca să zic așa, toate persoanele deja au o idee despre parteneriatele pe care poate le pot face. Pot face prietenii. Pe noi ne interesează colaborări de lungă durată și colaborări foarte, foarte de calitate. Și chiar asta dorim să obținem prin acest... Cu cei care vin la eveniment. Da, cu cei care vin la eveniment, cu invitații noștri. Hai să vedem, care e grupul țintă? Pe cine așteptăm la acest eveniment? Așteptăm blogări, persoane din domeniul fashion, persoane din domeniul make-up, persoane care au deschis propria lor afacere. Nu e obligatoriu să fie doar doamne? Nu este obligatoriu. Este un eveniment despre femei și despre reușitele femeilor, dar după cum vedeți avem și speaker bărbați și am mai avut și în alte și ediții, da, și sunt foarte să încântați să vină ca speaker la noi. Da, și am constatat că chiar am fost trasă de mânecă la un eveniment anul trecut și m-a întrebat cineva care e proaspăt într-un domeniu business, crezi că aș putea să vin la Femei de Afaceri cu Stil să spun și eu ceva? Deci bărbații își doresc să fie în atenție noastră. Da, întotdeauna atunci când sunt femei dedicate, poate aproape în exclusivitate doamnelor, primii care vor să vină sunt bărbații. O spun din experiență, pentru că am organizat vreo câteva evenimente doar pentru doamne, iar primii doritori erau domnii. Așa este. Și nu așteptăm și persoane care poate nu au avut curajul să deschidă un business sau poate nu știu de unde să înceapă și au nevoie de o informație. Persoane tinere, dornice de aventură, să le spunem așa, de aventură la modul frumos vorbind, de aventură profesională. Așa este. Și ca în fiecare an, partenerii noștri care au, cum să spun, deja renume pe piața locală, vor fi alături de noi, pentru că ne iubesc și ne îmbrățișează cu fiecare ediție în parte. Cei din domeniul de cei care oferă produse și servicii de beauty vor oferi premii, o să avem o tombolă la care se va participa și vom oferi foarte, foarte multe premii. Hai să dezvăluim câteva din premii.
Dacă Mihaela ne-a dezvăluit pe prima parte a emisiunii ce conține tombola ei, hai să vorbim și aici. De exemplu, puțin. Speakerii noștri, Paul, Brândușa, s-au decis să ofere din serviciile lor. De exemplu, putem câștiga o ședință foto de business, foto, sau putem da. Câștiga un make-up la Brândușa. Cu tematică, nu știu de care, de care probabil va avea nevoie. De care va fi în funcție de așa, data programării, probabil. Mai avea accesorii, invitații pe la evenimente, fiecare partener cu ce... E, hai să zic așa, fiecare pas al unui eveniment urmează alți pași. Mergi la un eveniment, ai invitații la un alt eveniment și uite, așa începi să îți placă, începi să mergi, să socializezi, să-ți faci prieteni. Și să ai încredere în tine. Da, da. Este foarte important pentru creșterea încrederii. Ce au de, ce cunoștințe au de dobândit cei care vin? Am înțeles că grupul țintă este fixat pe anumite categorii. Cu ce plecăm de acolo? Care ar trebui să fie motoul care să ne ghideze în momentul în care am plecat de acolo? Ce-mi vine mie în minte acum, ca și în calitate de participant la ediții de genul ăsta și ca viitor antreprenor, aspirant, ca să zic așa, pe principiu, dacă îmi doresc cu răbdare și cu pași mici, am să pot. Da, se poate și din nimic, se poate și de foarte jos, se poate, avem exemplu clar al lui Paul care a plecat dintr-un mediu corporatist și și-a urmat pasiunile și motoul acesta cu vreau să-mi urmez pasiunile, pentru că și poate un eveniment de genul acesta ne ajută și în regăsirea sinelui și a vocației noastre, pentru că poate mulți nu știm încă ce dorim. Da, da, și sau nu avem curajul. Poate plecăm de acolo spunând, uite, X a reușit, Brândușa a fost jurist. Și a lăsat domeniul juridic și s-a concentrat pe ceea ce a plăcut și a creat ceva foarte măreț din asta. Da, deci plecăm cu un bagaj de cunoștințe care spun eu că ne încurajează foarte mult. Pentru că văzând, tot timpul exemplele personale vor fi cele mai bune. Cu siguranță. În plus de asta, cred că nu e minor faptul că ne îmbogățim cu numărul de prieteni, ne facem noi prieteni, noi cunoștințe și avem nevoie de oameni de calitate în jurul nostru și iată, un astfel de eveniment ne oferă o astfel de ocazie. Exact. Da, plus că asta este și intenția acestui networking de la începutul sesiunii. Degajăm energia sălii, deja între noi se creează alte conexiuni și nu te mai uiți din ghier la cel de alături, vrei să le întrebi ceva, poți să le întrebi cu ușurință, pentru că deja ai văzut cam ce domeniu activează și cred că este foarte important, da, pentru prietenii. Colaborările se nasc din niște prietenii frumoase. Sigur. Mi-a fost dat să văd asta în ultimii ani și cam așa e. Câți membri din JCI sunt în echipa de organizare la acest eveniment? Anul acesta... Știu că sunteți foarte mulți. Eu am remarcat acest lucru la evenimentele anterioare la care am fost. Nu neapărat femei de afaceri cu stil și alte evenimente. Și am remarcat faptul că sunteți mulți, sunteți tineri, sunteți uniți. Ceea ce da, e frumos. Suntem uniți și lucrăm în echipă. Este foarte important. Nu este nimeni, nu are nimeni interese egoiste. Este foarte important să lucrăm în echipă și pentru FAS-ul este evenimentul nostru de suflet. Pot să spun, cam dintre toate evenimentele pe care le-am organizat și aici ne punem toate resursele de calitate pe care le avem, inclusiv resursa umană, și cam toată lumea este implicată în FAS anul acesta. Da, eu mărturisesc că atunci când am vorbit cu tine despre invitația la eveniment și am auzit prescurtarea FAS, pe care probabil voi o folosiți femei între voi. Femei de afaceri cu stil. Da, eu am rămas puțin surprinsă pentru că nu făcusem legătura și n-aș fi făcut-o, dar voi din organizare probabil că asta e formula de... Asta e formula prescurtată cu care ne găsiți pentru femei de afaceri cu stil. Am înțeles. Da. Da, deci sunteți mulți. Hai să vedem ce evenimente mai programați. Până la sfârșitul anului mai avem ceva? De ordin de impact social, local, măreț, așa. Organizate de JCI.
Știu că sunteți foarte activi, de asta întreb. Momentan colaborăm cu alte evenimente, încercăm să ne, pentru că a fost la noi în GSI o reorganizare, vrem să ne rebranduim, ca să zic așa, vrem să, pentru că știți cum e, în momentul în care an la rând faci anumite lucruri și ele se tot repetă, vrem să dorim anul ăsta să ieșim din zona asta de confort și să creăm altceva, să creăm mai mult. Și am spus că să investim într-un eveniment mare care este al nostru și, după cum am spus, este pe sufletul nostru și să încercăm să ne concentrăm apoi pe evenimente care să atragă cât mai mulți oameni, pentru că noi și căutăm oamenii să vină alături de JCI, să înțeleagă ceea ce facem noi, pentru că mulți poate nu știu. De aceea vă invităm să ne... Câți membri sunt acum în JCI? Cred că undeva la 30 de membri activi. Pentru că mai sunt și suspendați, Iași, mai sunt în JSI Iași, da, pentru că mai sunt și suspendați, mai sunt și cu și care au renunțat între timp pentru că au intervenit alte lucruri la ei și tot așa. Dar cam în jur de 20-30 de persoane care se implică în mod activ. Așa, și voi aceste 30 de persoane v-ați gândit să faceți alte evenimente? Hai să vedem. Nu, sinceră să fiu, anul acesta, în afară de femei de afaceri cu stil, ne-am concentrat pe conexiunile dintre noi. Pe conexiunile dintre noi. Pentru că am hotărât că este foarte important să ne sudăm echipa. Și plecând de la lucrul cum ăsta... Cum ați făcut asta? Organizăm niște evenimente așa între noi, ca să zic. Am înțeles. Dar niște evenimente noastre, câte o cină, o ieșire, vrem să ne conectăm, vrem să punem și mult accent pe partea de fun. Pentru că se tot pune accent și lucrăm foarte serios și lucrăm intens și mergem la ședințe și ne facem temele, dar în afară de chestia asta am dorit să punem accentul pe partea de fun și ne distrăm între noi. Organizăm o cină, mai fuzionăm cu alte instituții care organizează. Asta înseamnă evenimente. Că toți sunteți tineri. Da, că majoritatea suntem tineri. Păi sunt până la vârsta de 40 de ani. Poți fi membru activ, practic, în JCI, după care poți să rămâi pe lângă. Dar încercăm să atragem persoane tinere care au chef și voință și vor să se implice în voluntariat. Păi hai să vedem, dacă tot încercăm să atragem voluntari, ce ar trebui să... Ce calități ar trebui să aibă voluntarii care își doresc să vină în JCI? În primul rând să-și dorească să lucreze în echipă, să fie sociabil să... și chiar dacă nu sunt sociabil, vor deveni pe parcurs. Suntem câțiva care ne ocupăm de chestia asta. Așa, să-și dorească să înțeleagă ce înseamnă voluntariatul și să se implice în proiectele noastre în mod activ, pentru că, bun, poți să faci parte din JCI ca, din oricare altă asociație, dar asta nu înseamnă că dacă nu te implici în proiecte, ești vizibil, pentru că nu ești vizibil. Nu este asta important. Important chiar să ai ceva de spus acolo și să pleci de la interesele tale personale. Ce vrei tu să câștigi prin asta, da? Pentru că, de exemplu, am avut în JCI persoane care sunt foarte timide sau care sunt foarte introvertite și au vrut să depășească lucrul ăsta venind, socializând într-un mediu prietenos. Deci, practic, beneficiile sunt de ambele părți. Beneficiile sunt mari, zic eu, mai ales pe partea personală. Da. Sunt foarte mari. Da, înveți să lucrezi în echipă, îți faci prieteni, înveți să lucrezi, să lucrezi. Da, înveți să faci voluntariat, ceea ce este foarte important. Da. E un domeniu care are multe carențe la noi. Are multe carențe pentru că voluntariatul reprezintă muncă fără interese de ordin pecuniar și atunci automat sunt puțini cei care apreciază și vor. Și voi sunteți cu atât mai frumoși că faceți voluntariat. Da. Bun, deci le repetăm telespectatorilor că unul din cele mai frumoase evenimente la care eu particip de fiecare dată este Femei de Afaceri cu Stil și, dragi telespectatori, ne vedem pe 8 decembrie de la ora 9 la ora 16 la întâlnirea noastră de la Femei de Afaceri cu Stil. Eu îți mulțumesc tare mult că ai fost alături de noi și cu mare drag te mai aștept și aș vrea să prezentăm proiectele voastre viitoare pentru că îmi sunteți dragi voi, cei tineri și care faceți voluntariat. Mulțumesc tare mult! Mulțumesc și eu! Dragi telespectatori, vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost alături de mine și vă dau o nouă întâlnire duminica viitoare la aceeași oră, 11. Coafiura și machiajul prezentatoarei au fost oferite de salonul Alpha Style.